Astăzi ne vor juca Minecraft moduri. De fapt, Minecraft mod showcase. Da, eu o să mă joc acesta. Uite câte lucruri există în acest mod. Există garduri. Haideți să ne ducem mai departe să vă prezint lucrurile. Primul este un gard. Mai e de la care te electrocutează dacă vine cineva la tine și încearcă să-l stară. Următoarele. Nu rata reducerile până la 90% și ia-ți ochelarii de soare mult visați la cele mai mici prețuri din an. Good coin. Nu știu la ce folosesc. Hai să ne uităm prin ele. Niște lucruri. Și acum Moarte cu fărăcal, tu ești talentul meu. Sunt cel mai bun de aici, între băi și un trofeu. Uite, cum îmi vine platanul, cum vine țapătaia la tur cu BMW-ul, e gelos și te da platanul. Gură cum e și cum merge și cum vine uneonic, căra apară de nu mă pot să ating. Filmulețul după top. da. Filmulețul după top. Wow! Coiniaciu! Da. Mai de karate. Bun, acum să încercăm și celălalt mod. Sper să meargă. Ăsta o să-l dezactivăm și o să-l dăm. Băi, carabia, dracu! Vrei să jur pe filmare? Da. Nu, te rog, nu. Bă, nici măcar nu filmam prost. Să faci și tu nici abonează. S-au supărat ăia care se uită la tine. Nu faci niciun videoclip. Da, băi. Un videoclip. Stai! Ai, filmeze, vrei să Așa, deci care era? Ăsta era. Acum să activăm pe acesta. Nu, ăsta era. Nu eram ăsta. Amândouă trebuie, că ăla nu mergea ăla. Ăsta nu mergea înainte când am încercat. Bă, da, merge. Da, de l-ai băgat când ai băgat cu ăla, a mers. Poate n-a mers că am dat de aici creativ. Poate. Japonia! Jantrania. Lasă-mă, Îți dau la... Bă, nu vrea. La ce nivel ai ajuns? Eu la 168. Cianice la 102. Ohoho, Japonia! Așa, dum. Hai, încarcă-te! Dați-mă la o parte de aici, mai încurcă, eu nu știu. Haide.
Îl pun acolo. Ce băi de oprit aici? Lasă-mă! Am văzut că-i bună să-i top. Numai de karate. Și unde mă gai? Gol! Ah! Cristi, să alunești tu pe ăsta. Da, prostul ăla cap. A mers, l-am băgat. Te-a băgat? A mers? Da, o să vedem pianul. Grăbește-te! Nu sponsorizăm lensa.pro. Dar auzi pe la mine că e reclamă. Ce ține de roabă? Și eu de roabă să-mi spune storie, nu? Cine eu? Mă duc. Cristi. Da. Ia. De acolo. A, da. Să nu se răstoarne. Da. Mulțumesc. Gata? Să trăiești, da. Marche cu bară, gol, tu bebeu. Am văzut niște filmulețe pe YouTube cu... Draghi, cu ăla, cu Fred și Barney. Da, Fred și Barney. Îi știi? Nu. E din desene. Cine? Ok, nu știu. Lasă-mă. Uite, din asta se face armura cea nu. Și fără mod. Ce fără mod nu. Tort. Am pus un tort. Hai să vedem ce au rămas din bombiți.